Toamna în Maramureș e o poveste vie, cu dealuri pictate în roșu și auriu, sate tradiționale unde timpul pare oprit și drumuri care te duc către locuri încărcate de legende. În următoarele minute pornim într-o călătorie haihui prin unele dintre cele mai frumoase colțuri ale acestei regiuni, de la satele pitorești de pe Valea Izei, la spectaculosul cimitir vesel din Săpânța sau panoramele pasului Gutâi și atmosfera unică de la Breb. Așadar, haideți cu noi! Și cine știe, poate că găsiți următoarea destinație pentru vacanța voastră de toamnă. Prima oprire în satul Mara, unde te întâmpină frumusețea și simplitatea autentică. Casele din lemn cu acoperișuri înalte și porți sculptate în motive tradiționale păzesc ulițele liniștite. Pe lângă ospitalitatea oamenilor, aici găsești o atracție locală delicioasă, Păstrăvăria Mara. Păstrăvăria se află pe drumul ce leagă Baia Mare de Sighetul Marmației, iar aici, apa rece și curată a munților creează mediul potrivit pentru creșterea păstrăvului. În apele curate ale Heleșteului am văzut inclusiv sturioni. Aici poți încerca păstrăv la grătar, afumat sau servit în rețete tradiționale, alături de mămăligă și muștei. O combinație clasică ce transformă masa într-o experiență autentică. Atmosfera este rustică și prietenoasă, iar vis-a-vis se află complexul turistic Mara, unde tradițiile și ospitalitatea locală completează perfect vizita. De aici am admirat un peisaj superb de toamnă în Maramureș. Dar oricât de plăcut ar fi să rămâi aici, călătoria continuă. La doar câțiva kilometri distanță, drumul urcă spre unul dintre cele mai spectaculoase pasuri montane din Maramureș, Pasul Gutâi. Drumul urcă șerpuit prin Pasul Gutâi, iar toamna priveliștea de aici este pur și simplu spectaculoasă. Pădurile se aprind în nuanțe de roșu, arămiu și auriu, ca și cum muntele ar fi pictat de un artist inspirat, iar fiecare curbă îți dezvăluie o nouă panoramă, mai impresionantă decât cea dinainte. Atmosfera e sălbatică și neatinsă, cu aer curat și liniște specifică muntelui. Iar Pasul Gutâi nu este doar o trecătoare între Maramureșul istoric și Țara Lăpușului, ci și o experiență vizuală și emoțională. Dar, dincolo de munte, Valea Izei ascunde sate unde tradiția încă respiră, iar fiecare casă pare desprinsă dintr-un alt timp. Haideți să le vedem! Următoarea oprire e la Vadul Izei, la moara lui Nicolae. La moara lui Nicolae vezi cum apa pune mișcare roata din lemn ca odinioară și tot aici vâltoarea spală țesături cu puterea curentului, iar toamna, mirosul de prune coapte te duce direct la cazanul de țuică, unde se naște Horinca Maramureșeană. Dacă vrei să descoperi în detaliu aceste meșteșuguri și povești autentice, urmărește și clipul nostru dedicat acestui loc unic din Maramureș.
Nu departe de aici găsiți Mocănița de pe Valea Vișeului, care este una dintre ultimele locomotive cu aburi funcționale din Europa. Iar acum haideți să agățăm harta în cui, la Sighetul Marmației, oraș de graniță plin de istorie și de povești cutremurătoare. De la străzile vechi cu aer multicultural până la emoționantul memorial al victimelor comunismului, orașul Sighet are un farmec aparte și multe povești triste de descoperit. Aici era închisoarea de la Sighet, memorial victimelor comunismului. Îți dai seama cum arăta Sighetul ăsta? Încă n-am avut puterea să-i dedic un clip acestui oraș care cu siguranță îl merită. Dar într-o zi o voi face. De aici continuăm călătoria către Săpânța, unde găsim un loc unic în lume, cimitirul Vesel. Crucile viu colorate și epitafurile cu umor povestesc viața oamenilor din sat într-un mod inedit, sincer, direct și plin de personalitate. Este un muzeu în aer liber unde tradiția și arta populară se împletesc într-o perspectivă diferită asupra morții. Am pregătit un clip special dedicat acestui loc fascinant și vă invit să-l urmăriți dacă nu l-ați văzut încă și să-i descoperiți poveștile acestui cimitir Vesel unic în lume. Dar pentru a simți pe deplin sufletul satului maramureșan, trebuie să mergem la Breb, unde admirăm ulițele liniștite, căsuțele din lemn cu porți sculptate și atmosfera autentică a acestui colț de lume. Și nu degeaba acest loc l-a fascinat inclusiv pe regele Charles, care a contribuit la salvarea mai multor gospodării locale. Urmărește clipul nostru dedicat satului Breb. Acolo am surprins un pic din viața simplă și autentică a oamenilor. Iar când ajungeți prin zonă, nu ratați mănăstirea Bârsana. Dacă vii dinspre Baia Mare, mergând spre Borșa, una dintre variantele pitorești este drumul care trece prin Cavnic. Acest vechi oraș minier a fost transformat în stațiune montană și este astăzi cunoscut pentru iernile sale lungi și pârtiile de schi care atrag turiști din toată țara. După un drum destul de lung și anevoios pentru că infrastructura lasă uneori de dorit, am ajuns la Borșa. Stațiunea are un potențial uriaș, dar încă se află la granița între turism autentic și turism în dezvoltare. Drumuri proaste, clădiri fără identitate sau servicii inegale arată că stațiunea încă mai are de recuperat. Totuși, frumusețea naturii câștigă. Aici găsești liniște, aer curat și aventuri care îți rămân în suflet. În zonă se află Cascada Cailor, cea mai mare cascadă din România, dar pe care n-am reușit să o vedem. În schimb, ne-am bucurat de o plimbare cu telegondola și am admirat pârtia olimpică, singura din România de altfel, cea care atrage iubitori de schi și turiști dornici de panorame. Borșa este una dintre cele mai cunoscute stațiuni montane din Maramureș, așezată la poalele munților Rodnei. Priveliștea este spectaculoasă, cu vârfuri înalte, păduri dese și aer curat de munte. Toamna, culorile se aprind pe versanți, iar iarna se transformă totul într-un paradis al sporturilor de iarnă. Îi auzi drujba, cum cântă. Acum mai sunt.
Iar ultima noastră oprire este la Muzeul satului Maramureșan din Baia Mare. Aflat pe un deal împădurit la marginea orașului, muzeul este mai mult decât un simplu spațiu de expoziție. Este un sat întreg, adus la viață, unde respiră tradiția la fiecare pas. Pe aleile pietruite descoperi case țărănești autentice, aduse bucată cu bucată din satele Maramureșului. Lemnul vechi, îmbătrânit de vreme, porțile sculptate cu motive tradiționale și grădinile simple, creează senzația că te-ai întors în urmă cu un secol. Și în mijlocul complexului se ridică impunătoare o biserică din lemn cu turn înalt, simbol al spiritualității maramureșene. Iar în jur, gospodăriile țărănești completează imaginea vie a satului de odinioară, cu șură de fân, ateliere de meșteșuguri, instalații de prelucrare a lemnului și chiar șovăltoare. Dacă vrei să vezi Maramureșul condensat într-o experiență autentică, Muzeul satului Maramureșan din Baia Mare este locul care îți arată într-o singură plimbare o întreagă lume care încă trăiește în inimile oamenilor. Dacă ți-a plăcut această călătorie, hai prin Maramureș, dă-ne un like, abonează-te și lasă-ne în comentarii un loc pe care ai vrea să-l explorăm data viitoare. Iar pentru povești detaliate din fiecare loc, intră pe clipurile dedicate, pentru că Maramureșul are mereu de oferit ceva nou.